Intro. Stai, filmez. Eu mă filmez. Băi, șmecher. Zgomă de filmare, nu puteți. Deci mi-am luat... Bă, eu acum sunt terorist. Bă, și care credeam că pune explozia acolo unde pun eu ăla. Ok, am crezut prost. Viking, băi. Ia uite, am o hot chetă. John Cena mă numesc. Hai. A venit și iubita lui, care dă neîncetat și n-a murit de foarte mult timp, deci nu cred că mai au foarte multe supe. No, cei doi iubiți, ia uitați, cei doi iubiți. Cum se joacă ei, bă? Se joacă în timp, adică nu ce face altceva. Uite bine, eu sunt Zoro, mă. Uite, ești Zoro. Ești hacker, da, ești hacker, cum zici tu. Și o să clean up, nu? Mai sope, să înțeleg asta. Asta. Hai, lasă-mă tu. Eu vreau să mă. Bă, dar tu încă îmi faci probleme. Nu. Îmi trebuie ceva. Uite, asasinul ăsta. Deci, îi dau cu asta după gât lui ăla până moare. Și până moare lui ăla care zice că e hacker. Nu mă interesează. Așa. Cum ar batem pe 1007, că el se cheamă de James Bond. Nu-mi contează, asasinul ăsta e foarte șmecher chitul și costă și foarte puțin. E al doilea chit pe care l-am luat eu. Ai, uite-ți cum sunt eu și toți ăștia full time. Nu, hai, nu merge? Ok, hai, omoară-mă, da, hai, omoară. Ok, mai mi-o dacă, chitul. Asta care m-a enervat. Deci, uitați cum îl asasinez. Deci, îl voi asasina. Măcar vine? Da, vine. Spune că n-ai avut timp de supe. Hai, mă, ai avut timp. Ce sărac. Ok, da. M-am răzbunat. Aveam eu o problemă. Și da, sunt pe cel mai șmecher server existent din lumea întreagă. Ca să se știe de acum. Se numește Legend. Adică, stați așa, am făcut promo serverului, sper că v-ați uitat, pentru că e un server foarte șmecher și chiar am muncit la acel promo. M-am chinuit. O, da, și am ajuns la 100 de subscriber, n-am mai făcut un episod cu voce de când aveam 93, mi se pare asta? 100 și avem și, da, giveaway, da, giveaway, facem giveaway, chiar acum, uitați, chiar acum o să vă spun detaliile clipului. Este un banner plus avatar plus, dacă vreți, thumbnail. Ce trebuie să faceți? Like, subscribe, vă dați seama. Că o să mă uit eu dacă ați dat subscribe și chestii. Și când o să se strângă foarte multe comentarii cu particip, atunci voi face extragerea. Și, da. Cred că asta vreți și voi, pentru că mult sincer să fac ceva de genul. Tu mă duc să-l asasinez, dar nu mai moare. Ok. Era unul după mine care credeam când dă coară. Ok. Rider. Dar ce ți-am făcut, copile? Mi-ai dat focalului. Mi-ai dat focalului. Lasă-mă. Uite, ce idiot. Mi-ai dat focalului. Ce ți-a făcut, mă, calul meu? Nu știu ce să fac, ce habar. Da, o să dau cu arcul? Stau să dau cu arcul. Nu că nu mi-ar plăcea mie chit PvP-ul. Chiar îmi place. Da, cu serios. Copiii de ăștia de dau un cal, mă. Dai mă în mine, că ăsta, micușorul ăsta de cal nu ți-a făcut nimic. Ce vrem? Ar trebui să adaugi o secțiune de 1v1. Chiar ar trebui. Ar fi foarte tare dacă ar adăuga. Hai, băteți-vă voi acolo. I-am treabă. Ok? I-am treabă. Credeam că eu l-am omorât. Asta trebuie să-și pună supe? Sau ce? Nu m-am prins. Eu credeam că e ceva de genul... cum îi zice...
Sabi are fire aspect, dar de fapt are o prostie de aia. Așa. Hai. Facem și noi. Deci avem 190 de bani. 190. Ia, ce face asta? 450 facem. Am luat tancul din greșeală, dar nu. Vin să-i demolez. Da. Ok. Vin să vă demolez. Hai că îmi dă foarte... Oh, am murit. 200 de bani. Îmi trebuie 250. Cred că-i fac eu. Cred. Sunt sigur că îi voi face cândva. Câte 5 ani. Dar da. Da, săraci. Și dacă vreți să mai filmăm Kid Battle, să-mi spuneți. În Kid Battle mai mult voi vorbi despre canal. Și da, hai să mai fac. Am zis de giveaway. Hai să zic și de ce vreau să mai fac. Deci, eu sper, ați văzut, în timpul săptămânii încerc și eu să postez, dar știi, teme, chestii. Ca toți oamenii, da? Am și o teme ca toți oamenii. Există pe lumea asta. Care se duc la școală. Da? Ok, și sunt printre singurul... Eu nu mai știu youtuberi așa mai micuți care să posteze în timpul săptămânii și aproape în fiecare zi. Seama, fac și o bannere și tot felul de chestii la ce îmi cere. Că până acum n-a cumpărat nimeni, dar vă dați seama, aștept și eu să... Dar vă dați seama, dacă cineva îmi cumpără ceva, o să depun mult mai mult efort și chestii, pentru că el a dat bani totuși. Deci și nu stau eu să-mi dea el bani și eu o să-i fac o prostie. Da? Nu. Deci în orice caz, nu... Mă, ești șmecher. El e șmecher. Deci eu nu o să stai dinaintea mea. Și tot are super. Armura aia ți se mai sparge. Dragi FFP, eu fac jitter click și mă rup. Ești bun. Și eu fac triple click. Ok. Ok, și l-am băgat. Trebuie să mi se mai face cam cât am băgat. 200 de bani, hai mă, vă rog. Mi-a dat și foc. El e bun. El e foarte bun. Să nu pierd. Să pierd bani, nu. Ok. Asta este, deci cred că așa, cred că asta e cea mai bună metodă de a face bani. Deci pornim pe unul mai izolat, uite cum ar fi asta, și dăm combo. You have been killed by a... Și ok, că am făcut un kill. O filmăm de porăcina mă bătrână. 8 minute, hai că mai filmăm încă vreo 2 minute, că fie clip de 10 minute, bă. Ok, hit PvP. Ok. Oh, așa se face, mai băiat. Și eu ăsta aș putea. Am văzut. Hai, omar. Sar și omor. Hai, bate-mă, ești bun. Hai, mă, că vrei să dau și eu. Hai, mă, te crezi foarte bun. Am luat pe cineva, ok. Uite eu. Ok, vedeți cât fac kill-uri cu asasin? Și cea de genul ăsta. 980! Și chitul unlock-ul. Frumos, bă, așa, frumos. Spider-Man? Ok. Unde e? Ce vreau să-mi iau? Vreau să-l cumpăr. Asta. Și
face chestia asta? Stai, ce? Am pus-o cumva sus. Sau ce? Sau nu merge? Cum mai am bani? Hai, Arminule. Combo. I s-a blocat tipul lui și mie. The combo. Ok. Avem aici supuri. Hai, ia să ajungem aici la grămadă. Să dau și un argument asta, că să pot să mor. Ok. Chestia asta e OP. Că e cel mai tare kit. Ok. Facem bănuți. Deci cu cât face mai multe kill-uri și nu moare, cu atât îmi dă mai mulți bani. Ok, 10 kg. Am dat toate kill-urile lui făcute. Ok, foarte tare. Foarte tare, chiar îmi place serverul ăsta. Nu am mai văzut pe niciun alt server să poți să-ți cumperi kit-uri și chestii. Dacă sunt ale default sau donezi. Și dacă donezi, nu prea e corect. Că, da, poate unii nu vor să bage bani într-un joc. Și da. Wow. Am numărat. Am primit 10 bani. A fost doar o teorie pe care n-am înțeles-o eu? Sau ce chestia aia, câte kill-uri a făcut ăla? Ok, l-am numărat. Uite, ăsta mi-a dat mai mulți. Ok, no. Ia. Deci nu mi-a dat pentru că aveam ceva deasupra capului. Ok. Cum am înțeles chestia asta? Deci trebuie să n-ai nimic deasupra capului. Altfel cred că ar trebui să rezolve bug-ul ăsta pentru că e cam nasol. O să stai un minut și să ai ceva deasupra capului și după aceea să mai meargă. Foarte enervant. Hai de panda, hai să te omorăm încă o dată, să facem și noi bănuți pe tine, nu de alta. Hai. Dar n-am avut nimic deasupra capului, sau? Nu mai da. De ce dai? Prepare for life. Lăsați-mă, nu am făcut nimic pe ei. Ești ăla. Am ca bolele și după ce mor acum mai mă duc o dată. Ui. Spider-Man ăsta e. Atât? Cu serios, atât? Fucking atât? Măcar reload-ul, bă! Da, mă. O să mă cațăr. Ce mai faci, mă? Credeam că faci doar atât de un snowboard. Ok, da, e de șapte, hai. Hai să morim acum. Eu nu vreau să morim deja, să mor ca un viteaz. Nu murim, nu. Ok, deci am filmat 14 minute. Cred că a fost destul și da. Nu uitați să lăsați un like, să veniți pe server și încă o dată vă reamintesc legend.minecraft.romania.ro și pe acest server mă veți găsi și în timpul săptămânii. În timpul weekendului nu știu exact, pentru că după ce în timpul weekendului îmi place să mă joc Skywars, dar da.
În orice caz, ne vedem data viitoare. Nu uitați să lăsați un like, subscribe, share ca să vă prieteni și un coment. Și eu am fost Ali și eu v-am spus pa, pa.